Salutare și bine v-am mai găsit la un nou vlog. Astăzi vom juca Brawl Stars și vom juca la Brawl Hockey cu Shade. Bun, a început și runda. 11, 4, prestigiu. Bunice, bun. Bunice, bun. Nu e acolo la speed. No, ce-a fost? L-am dat acolo, bam, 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 bam. Ce-a fost golul ăla? Nu. Bine, încă un gol dat de mine. Runda asta o câștigăm. Dai, bine. Nu am mingea. Eu am mingea. Bun, perfect. Mama mia. Nu, mama mia. Mama mia. Nu știu ce am vrut să fac. Am vrut să fac. Dar eu toți în spatele meu. Nu aveam ce să fac. Oh, bun, am câștigat. Star player. Bine. Și o să mai dăm, cred că vreo 2 meciuri. Hai bă, să mai încarcă. Bun. Pe ce am intrat. Ok. Și o să mai dăm, cred că vreo 2 meciuri. Hai că mai dau încă unul cu și la Brawl Hockey, că mă pricep. Mă pricep destul de mult la Brawl Hockey. Și cu Shade. Pe cine avem în echipă? 6. Aia n-are prestige și eu am 5 prestige. Ok, sperăm că o să-i batem. Deja e gol, nu? Bine! Deja gol. Instant. Bam. Păia easy. Ok. Nu știu mingea de la casat. Vreau să dau. What? Cum ăla n-a fost gol, bă? M-a ridicat pe sus, nu știu că de n-a fost gol. Când n-am luat un mingea. Bine! Așa, repede. Ok. Frumos. Și o să mai jucăm o rundă de solo shootout. Solo. Hai. Sperăm că o să o câștigăm. Să vedem. Ok. Bă, nu pare așa de bun ăștia. O să încerc să mă duc după cutii. Dar vine asta după mine. Mamă, bă, tot să mă duc. What? Cum? Fraților, mă scuzați că am fost așa să la acest meci. Mă scuzați. Dar se mai întâmplă. Se mai și pierde în această viață. Mai dăm încă un meci. Ăsta sperăm că o să-l câștigăm. O să încerc să mă ascund mai mult. Și... bă, nu pare nici ăștia înainte de bun. Până o să mă bată. Bine asta pe mine. O să o las pe ea să ia cutiile. N-aș vrea să mă bat în seama cu ea cum s-a întâmplat meciul trecut de m-a bătut din prima. Dacă e să mă gândesc. Oolo. Am dat un deget. Nu. Nu e voie. Nu e voie la mine. Nu e voie. Yes. M-am ascuns. Așa, bătuți dacă e voi. Și eu acum trebuie să mă bag cu Franca. Ce troll i-am dat!
Bun. Să mai căutăm cu puțin. Da. I-au luat ăstea pe toate. Ok, mai sunt oameni. Pe ăsta sperăm că să-l câștigăm. Unde s-au debătat? Este Crow contra mine. Na. Na. Gata. Mamma mia. Oi, bătaie bravă. N-aveam ce să fac. Dar nu contează, măcar am fost locul 2. Destul de bun locul 2. Plus 10. Perfect. Bun. Dragilor, cam acesta a fost vlogul. Sper că v-a plăcut. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa!